când e român și când e evreu, sărbătorim și noi și când suntem în Austria sau avem cetățenia asta pământească de austrieci și români. Și toți români vor rămâne. Dar înainte de toate să rămânem copiii Domnului. Amin. Și Domnul să ne ajute la lucrurile astea. Amin. Aș vrea să citesc din Matei, capitolul 27, de la versetul 39, pagina Biblie 159. Am să fiu foarte scurt. Pentru mulți batjocoritori care erau atunci pe vremea aceea și sunt și în ziua de astăzi, trecătorii își băteau joc de el, dădeau din cap, adică de Domnul Iisus Hristos, și ziceau, tu care strici templul, și zidești la loc, tu care strici templul și îl zidești la loc în 3 zile, mântuiește-te pe tine însuți, dacă ești Fiul lui Dumnezeu, coboară-te de pe cruce. Preoții cei mai de seamă, împreună cu cărturarii și bătrânii, își băteau și ei joc de el și ziceau, pe alții i-a mântuit, iar pe sine nu se poate mântui. Dacă este el împăratul lui Israel, să se coboare acum de pe cruce și vom crede în El. S-a încrezut în Dumnezeu să-L scape acum Dumnezeu, dacă-L iubește. Căci a zis, eu sunt Fiul lui Dumnezeu. Tâlharii care erau răstigniți împreună cu El, îi aruncau aceleași cuvinte de batjocură. Amin. Ce m-a surprins pe mine în scurtul acesta pasaj? Că cea mai mare batjocură nu a fost adusă din partea soldaților. Măcar că ei își făceau meserie și erau plăchiți și nu-i trăgea nimeni la răspundere că își bătea joc. Cea mai mare batjocură a fost adusă din partea celor care mergeau cu tora sub braț. Mergeau cu tora sub braț. Cărturarii, bătrânii, farisei, saducheii. El i-a adus cea mai mare batjocură Domnului Iisus Hristos. Și culmea, Satan atotdeauna știe să lovească unde e mai greu. Dă-te jos după cruce și noi credem în tine. N-am crezut nicio lucrare de-a ta până acum. Ce ai făcut, indiferent. Dar uite, dacă te dai jos după cruce, asta o credem. Atunci credem că ești Fiul lui Dumnezeu. Numai că nu mai eram noi aici astăzi. Și am mai spus-o și o spun. Domnul Iisus Hristos a făcut neputincios. Și nu s-a dat jos după cruce. Datorită mie și datorită ție. Slăviți să fie Domnul. Cei mai mulți strică cuvântul lui Dumnezeu. Dar care sunt ăștia care strică, spune Apostolul Pavel? Care sunt ăștia care strică? Ăia care nu-L cunoaște? Ăia care nu-L citește? Nu! Ăștia care noi, care umblăm cu cuvântul, zice, cei mai mulți strică cuvântul lui Dumnezeu. Nu poți să strici decât ceea ce cunoști. Știi ceva. Așa este. Dar Dumnezeu a spus că până Apostolul Petru că noi trebuie să fim o seminție aleasă, o preoție sfântă, ca să vestim minunile minunate a Dumnezeului nostru, slăvit să fie Domnul. Am vrut să fim sau nu vrem să fim? M-am gândit că dacă Domnul Iisus Hristos, prin absurd, ar fi răstignit în zilele noastre, ar fi aceeași batjocoritor ca și atunci. Eu cred că ar fi, poate și mai mult. Ar fi. Ar fi, fraților, să știți. Ar fi. Că noi, de multe ori și prin trăirea noastră ne batem joc. Și ăsta este adevărul. Capitolul 28, versetul 16. Cei 11 ucenici, versetul 16. Cei 11 ucenici s-au dus în Galileea, în muntele unde le poruncise Iisus să meargă. Când l-au văzut ei, i s-au închinat. Dar unii s-au înduit. De ce mă face să nu cred că strică cuvântul lui Dumnezeu cei care cunosc cuvântul? Pentru că unii care au umblat cu Domnul Iisus Hristos s-au înduit. Când l-au văzut ei, i s-au închinat, dar unii s-au îndoit. Iisus s-a apropiat de ei, a vorbit cu ei și le-a zis, toată puterea mea a fost dată în cer și pe pământ, slăvit să-i fie numele Lui. Și dacă i-a fost dată toată puterea în cer și pe pământ, stă și la dreapta Tatălui. L-a văzut fratele nostru Ștefan. A spus, îl văd
că stă la dreapta lui Dumnezeu, pe Fiul lui Dumnezeu. Slăviți să-i fie numele Lui. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Și în altă parte spune Evanghelia, și cine va crede și se va boteza, va fi mântuit, slăvit să fie Domnul. Și Domnul să ne ajute la lucrul acesta, să credem în această Evanghelie. Că pe nimeni n-a înșelat niciodată. Pe nimeni nu a înșelat niciodată. Și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit. Și iată că eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Amin. Slăviți să fie Domnul. N-a spus că mergeți și vestiți Evanghelia prin puterile voastre sau cu înțelepciunea voastră. Nu. Domnul a spus că El însuși este cu noi. Așa cum odinioară celor noi se s-au zis, eu nu mai plec nicăieri. Dacă nu vii Tu cu noi, nu mai mergem. Doamne, vino Tu cu noi. Și atunci vom pleca. Și știm că Domnul este cu noi. Vreau să vă spun câteva lucruri care eu am ajuns la concluzia că n-aș vrea să merg în ea și n-aș vrea să meargă nimeni din locul acesta. Și n-aș vrea să meargă suflet de om de pe pământul acesta. 1. Nimeni nu ne-a invitat acolo. Și noi trebuie să fim oameni foarte politicoși și eu de obicei sunt foarte politicos și simțit și dacă nu mă invită cineva, chiar nu mă duc. Chiar nu mă duc. Și Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Nimeni nu ne-a chemat acolo. Doar numai prin faptele noastre ajungem acolo. Dar nimeni nu ne-a chemat acolo. Nu ne-a invitat acolo. Noi nu am fost creați pentru iad. Fraților, atunci când Dumnezeu a creat lumea aceasta, n-a creat-o ca să meargă în iad toți. A creat-o și ne-a creat cu fața înspre El. Dumnezeu ne-a creat să fim după chipul și asemănarea așa și să stăm cu fața înspre El. Păcatul a fost acela care a făcut ca noi să ne întoarcem spatele la Dumnezeu și să trăim cum vrem noi. Dar noi am fost creați să trăim în părtășie cu Dumnezeu. Și Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Iadul nu a fost creat pentru noi. Atunci când iadul a fost creat, înainte de a fi creat omul, a fost creat și s-a făcut datorită neascultării lui Lucifer și Lucifer așa a reușit, fraților, ca treia parte, nu s-o cu el. Așa a reușit! Are o tehnică și o tactică extraordinară. De a sta de vorbă cu tine, de a comunica, de a te face să te simți plăcut cu el și înaintea lui. Sunt diferite forme. Dar iadul n-a fost creat pentru noi. Raiul lui Dumnezeu a fost creat pentru om. Și Domnul să ne ajute să prețuim lucrul acesta. Un alt lucru. Nu ne place compania de acolo. Și mie unul nu-mi place compania de acolo. Acolo este scrâșnirea dinților. Acolo viermele roade în continuu și nu dormitează. Acolo-i plânset, acolo-i vaiet, acolo-i foc, acolo-i de toate. Și nu ne place compania de acolo. Și mie nu-mi place. Nu ne place ce se întâmplă acolo. Toată viața să fie robit acolo. Toată viața să fie muncit acolo. Toată viața să fie folosit acolo de către cel rău. De ce? Când noi știm că acolo în iad, nu să e cu care vrem noi să stăm la masă. Cu Avram, Isaac și Iacob. Noi cu aia vrem să stăm la masă. Și ultimul lucru. Iisus Hristos. Nu e acolo. Nu e acolo, fraților. Și dacă noi spunem că îl urmăm pe Iisus și vrem să trăim cum o trăi El și vrem să facem ce a făcut El și El nu e acolo. De ce să mergem noi acolo? Domnul să ne ajute. El ne așteaptă acolo. Unde a pregătit un loc pentru noi. Și îl pregătește încă. Până când va veni numărul de plin. Și Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Să iubim acolo pe Cel ce-L iubim. Unde e El, acolo să fim și noi. Că însuși El dorește să fim împreună cu El. Că pentru asta ne-am făcut și lucrători împreună cu El.
Și Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Aș vrea ca în aceste cuvinte să ne rugăm Domnului și pentru biserica aceasta. Amin. Ca Dumnezeu să lucreze Amin. Prin Duhul lui Cel Sfânt, prin puterea Lui, Amin. Prin felul cum dorește El să lucreze. Nu să-i dăm noi directive, cum vrea El. Dar Dumnezeu să aducă oameni la mântuire Amin. În locul acesta. Amin. Dumnezeu să dea iertare în locul acesta. Amin. Dumnezeu să dea vindecare în locul acesta. Amin. Și Dumnezeu să dea mântuire în locul acesta. Amin. Amin.